Subiect destul de complex pe care foarte mulți oameni care abia s-au apucat de sală, dar și mulți antrenori îl omit atunci când construiesc un plan de antrenament pentru un începător. Ca în absolut orice domeniu, mai întâi trebuie să construim baza, iar abia mai apoi putem merge mai departe. Astfel, dacă ești începător și ai intrat pentru prima oară într-o sală de forță, trebuie să prioritizezi stabilizarea mișcării și controlul neuromuscular. Trebuie să te asiguri că mișcarea pe care o execuți este corectă. Dacă ai trecut de faza incipientă și ai o stabilitate bună, trebuie să lucrezi la rezistența musculară. În caz contrar, dacă începi să dezvolți forță și țesutul muscular nu este rezistent, riscul accidentărilor crește. În a treia etapă întâlnim hipertrofia. Hipertrofia face referire la creșterea masei musculare, așadar putem discuta despre greutăți mai mari, adică undeva între 70 și 85% din capacitatea noastră maximă. A patra etapă implică sportivi avansați care vor să își îmbunătățească forța. Greutățile trebuie să fie mari, peste 80% din capacitatea maximă. Ultima etapă fiind forța explozivă. Această etapă implică sportivii de performanță și implică dezvoltarea unui nivel ridicat de forță într-un timp cât mai scurt. În concluzie, prioritizați în primele 10-12 săptămâni primele două etape, iar mai apoi, în funcție de obiectivul pe care îl aveți, puteți gestiona ultimele 3 etape.